Salutare toată lumea și bine vă regăsit la un nou episod de Brawl Stars. În episodul de astăzi am făcut acum 9001 de trofee și am zis că hai să deschid megaboxul acesta cu voi. Deci haide să începem. Hai cu 6 cărți. Dacă 6 cărți. 5. Deci dau 130 de bănuți. Frank 14. Aproape fac. 22 Bibi. Carl 25 PowerPoints. 8-bit 31 PowerPoints. Daryl 31 PowerPoints. Și de ce nu mi-o dă măcar pe Jackie? Dau 112 gemuri și dau 100 token doubler. Deci de cacat. O să mai luăm ești prost? Ia-te! O să mai luăm și un big box. 10 Tara, Tic, Barley, 20 și 8 gemuri, destul de bine. Acum mai deschidem și unul din ăsta. 44 de bănuți. Rico 20. Colt 11 PowerPoints și Barley, nu Daryl. Opening de cacat. Da. Să fac pe cine să fac? O să fac pe Rosa, o să țin bani de Rosa și nu. Hai să mai dăm câteva meciuri. Dacă tot am făcut așa un video, pentru că, hai să nu fie chiar așa, nu ieftin, așa scurt. Deci, am luat gadget pe, am gadget pe ăsta, pe Brock și pe Penny. Gadget. Mi-am picat din boxuri. Hai de un Brawl Ball. O luăm pe Frank. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. M-ar ajuta foarte mult. Nu uitați să apăsați pe clopoțel. Nu poate mă omor de asta cum îl chema? Dar nu mai. Poate mă omor că pun în cap îți dau. Ia uitați aici. Boom! M-a aruncat la un pic de metri. Da, nu te duce, că trebuie să-mi fac LOL. A dat gol cu aia de acolo. Nu cred. Da, golul. Poate nu-l dai. Dă-l-o dat. Așa am crezut și eu. Am dat 2 goluri. Bun. Destul de bine. Mai eu dau un play again. Dacă mai vreau ei să intre, să mai intre, dacă nu. Dacă bă. Îmi trebuie doar să sparg cucurile alea. Nu, dar vor... Coi? Dă-te morți, mă, cum dai așa, bă? Gol. Du-te!
Porica, du-te, bă! Cum să... Nu o să mai joc jocul, modul ăla de joc în viața mea. Dăm cu Barley. Pe ce am dat cu... Haulă. Am dat cu... E gol. What? What the fuck? Cine mi-a dat aia? Nu da gol că-ți dau. Nu dau încă ultimata. Nu-i cazul încă. Acum, dacă pot să dau gol, e foarte bine. Coaie, du-te, dracu! Nu mai zic nimic. Bun. Tu unde mai mergi? Nu e la tine. Na. Bine, mă. S-a dat autogol. Ba, nu și-a dat autogol. Eu mă retrag un pic, pentru că... Un gol, un gol. Hai că am mai făcut ceva din trofee. Ia la 10.000 cendo. Tot megabucks. Dacă îmi pica Jakey, că nu o am. Că mi-aș. Sau măcar Bea. Bea chiar că o vreau. Pentru că... Nu. Foarte enervantă. Barley și să lăsăm de amândouă pentru că nu prea vrea să scad trofee și na. Mi-e un pic cam somn, dar merge. Da, bravo că veniți voi. Bă, da, eu mă uit doar la asta, la chestia asta care dă țintă ce-o fi. Băga mi-aș! Nu o să mai joc cu Barley în viața mea. Mai bine le iau pe Brock. Boobax, baby! Hai că mai am baterie. Ce urăsc că nu mai am baterie.
înțeleg de ce nu mi se aude când dă. Asta când aruncă cu rachete broc. No, nu le-a nimeni. Of, că am plecat. Eu nu mai stau acolo. Piu! Piu! Nu s-a dus unul după altul cu aia. Piu! Hai că meciul ăsta cred că e locul 1. Nu trebuie să intru acolo la hotelul. Piu, piu, piu! Andăm, baby. Hai. Bine. Bye. GG, mă. GG. Ok, ce fac? Da, fraților, deci cam atât cu acest episod. Nu pot să filmez mai mult pentru că spațiul e pe gata. Deci, da, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe și pe clopoțel, o să zic cloțopel. Dacă, uite, vă recomand clanul acesta. Vă vară la clan, fecea fumații. E un clan făcut de un prieten. Și, da, sper să intrați. Dacă vreți, bineînțeles. Și pe mine mă găsiți cu numele I Got Love. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!